Aici ne bate, jur, nu ui mă la el. Hai, trage-l! Hai bă, trage-l bă! Nu mai fă că nu face! Nu mai, patinează. Ia, vreai? Trage-l pe ăsta bă! Bă, ho! Bă, hai bă, Nero, să mai vrem o... Ia filmează-mi pe mine! Plecă-te, hai bă! Bă, uite, m-am tăiat, băgat mi-a și pula în care...